De mic, eu frecventat am temple și biserici. În ele Dumnezeu era slăvit. Cântau și tămâiau zelos feluriți clerici, ei susțineau că-i drept să fii iubit. Crescând însă văzut am așa jale adâncă în lumea asta a lui Dumnezeu, încât mi-am zis, el are o inimă de stâncă, altfel ne-ar ușura acest drum greu. Se zbat copiii mici de friguri în spitale, se roagă pentru ei părinții triști, dar e în zadar, se duc cei dragi pe-a morții vale, chiar dacă în rugăciune mult insiști. Sunt aș de vii în cuptoare oameni fără vină, și cerul tace, lasă totul a fi. Cum să se mire Domnul dacă în surdină și credincioșii încep a se îndoi? Flămânzi și prigoniți până și în propria lor țară, ei stau fără de răspuns la întrebări. Expus e însuși sfântul nume la ocară, când peste noi cad grelele ocări. Cum să-l iubesc pe cel ce a creat microbii și tigrii care sfâșie pe om? Cum să iubesc pe cel ce își chinuie toți robii, doar că mâncata unul odată dintr-un pom? Mai rău ca Iacov, stau fără de copii, soție și fără de amici mângâietori, stau fără soare și aer într-o pușcărie, în cea mai aspră dintre închisori. Viitorul meu coșciug mi-e astăzi pat de scânduri, întins pe el eu am dat seama în cerc, de ce mereu spre tine aleargă mele gânduri, iar prin ce scriu trasez în jurul tău un cerc. De ce mă arde o dragoste înfocată? De ce ești tu subiectul a orice cânt? Deși știu bine că-s mireasa lepădată, curând voi putrezi într-un mormânt. Dar nu a iubit mireasa din cântare, când întrebatul sa de este drept. Iubirea este propria ei justificare, iubirea nu e pentru un înțelept. Chiar prin ispite mari de-o fisilita trece, nu încetava totuși a iubi, de-o arde un foc sau valuri stau sonece, ea sărutava mâna ce-o lovi. La grele întrebări de n-aflat răspunsuri, e încrezătoare și va aștepta, căci vor pătrunde raze în ascunzișuri și adevărul se va arăta. Iertarea multelor păcate doar sporita al Magdalenei foc mistuitor, dar ea parfum și lacrimile dăruita, înainte de cuvântul iertător. Iar dacă nu-l spuneai, ea tot ar sta și-ar plânge, de dragostea ce-ți poartă și în păcat. Ea te-a iubit înainte de vărsase și sânge, ea te-a iubit înainte de a iertat. Nici eu nu mă întreb de-i drept să-ți dau iubire. Nu te iubesc să ajung eu mântuit, eu te-aș iubi și în veșnica nefericire și chiar de flăcări de-aș fi mistuit. De-ai refuza să te pogor la oameni, tu mi-ai fi fost un vis îndepărtat. De refuzai cuvântul tău să-l sameni, te-aș fi iubit și fără să-l fi aflat. De șovăiai, de-ai fi fugit de răstignire, nemântuit eu totuși te-aș iubi. Chiar și păcat dacă-ți găseam în fire, cu dragosteam ți-l-aș acoperi. Acum cuvintele-mi vor deveni nebune, ca tot să știe cât de mult iubesc. Acum voi atinge necântate strune, pe o melodie nouă te slăvesc. Profeții toți de-ar fi prezis pe altul, pe tine nu, pe ei i-aș lepăda. Dovezi cu miile dacă ar avea celaltul, iubirea-mi pentru tine aș păstra. De-aș bănui la tine înșelăciune, plângând eu pentru tine m-aș ruga. De-ar înceta în lume fala-ți să răsune, iubirea-mi pentru tine nu s-ar micșora. Cum pentru Saul, Samuel o viață întreagă în post și rugăciune s-a zbătut, așa ar rezista iubirea ce ne leagă, chiar dacă aș ști că ești un fiu pierdut. De nu Satan, ci tu în rătăcite clipe, revolta cea din cer ai fi produs, de tu ți-ai fi pierdut cereștile aripe și ai fi căzut din raiul cel de sus, eu neavând nădejdi, nădăjdui voi totuși, căci Tatăl cel ceresc te va ierta. Și împăcat cu el pe aleile de lotuși, pe străzi de aur, tu te vei plimba. De-ai fi un mit, aș părăsi realitatea, cu tine în fantezie aș trăi, de-ar izbuti neexistența-ți să-mi arate, din dragostea-mi tu viață ai primi. Nebună, fără de temeiuri mie iubirea, așa cum este și iubirea ta. Găsească-și Domnul în asta fericirea, mai mult de atât eu nu-i pot da.